Pentru finalul verii, agențiile de turism au propuneri interesante dacă mai aveți zile libere. Au inventat oferte noi ca să-și vândă toate locurile. Cine vrea își poate cumpăra o vacanță fără să știe destinația sau data exactă de plecare, însă are parte de o reducere uriașă. Închideți ochii, învârtiți globul pământesc și alegeți un loc de pe planetă. Cam așa funcționează și călătoriile pe nevăzute. Mona și-a luat inima în dinți, și-a programat 2 săptămâni de concediu și a plătit 400 de euro ca să fie surprinsă. Pleacă în vacanță săptămâna viitoare, dar nu știe încă în ce zi sau unde. Va afla abia cu 48 de ore înainte de plecare ora zborului, nu și destinația. Mi se pare totul atât de misterios. Vine un reprezentant de la agenție, îți înmânează un plic, îl deschizi acolo și afli unde mergi. Și abia aștept. Conceptul de vacanță surpriză funcționează pe câteva principii destul de simple. Agenția pune pe tavă oferte cu prețuri de la aproape 300 până la peste 2000 de euro, iar clienții aleg în funcție de buget. Dilema vine când încep să-și facă bagajul, pentru că nimeni nu știe unde va călători până nu ajunge în aeroport. Cei care au fost deja într-o astfel de călătorie spun că cea mai interesantă parte a fost adrenalina oferită de necunoscut. Dacă e joi, apare oferta cu destinație necunoscută și stele câte vreți sau câte vă permite buzunarul. Menționăm tipul de hotel în care vor sta turiștii, tipul de masă, este inclus biletul de avion, taxele și transferurile. Alte agenții au inventat vacanțele cu bagaje făcute în grabă. De această dată, turiștii cunosc destinația, dar au în față oferte fixe și orice modificare a datei de plecare sau a numărului de stele ale hotelului înseamnă și o modificare a prețului. Locurile rămase nevândute pentru anumite date de plecare, pentru anumite destinații, sunt oferite clienților care își pot face bagajele foarte repede și pot să aleagă o destinație pentru vacanță. Anul acesta, cele mai multe locuri libere au rămas pe insulele Greciei, dar și pentru Palma de Mallorca sau Tenerife.